Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Acum facem o prăjitură mega delicioasă. Voi face două foi și voi face o umplutură din... V-am arătat data trecută când am intrat live. Am avut două gutui așa de mari și 4 mere verzi, tot la fel de mărișoare, pe care le voi rade, dar mai întâi nu are nicio importanță că se oxidează, pentru că este bine și așa. Vor veni oricum amestecate cu altceva. Pentru început fac foile. 320 de grame de făină am aici. Dumneavoastră scrieți-mi de unde mă urmăriți. Pun 2 gălbenușuri. Aici o să am 70-80 de grame de smântână, din aceea mai grosuță. Pun un pliculeț de zahăr vanilat. Foarte ușor până aici. Zahăr. 130-140, faceți cât de dulce doriți. Punem zahărul. Punem un pachetel de praf de copt. După cum se poate vedea, totul merge foarte bine, merge totul împreună. Și aici am 130 de grame de unt foarte moale la temperatura camerei. Și acum încep să frământ aluatul pentru cele două foi. Frământ bine și la nevoie o să mai adaug făină. Dacă încă nu v-ați abonat pentru rețete foarte bune, abonați-vă pe YouTube Rețete Culinare cu Miha. Rețete foarte bune. Din Banat, cât și alte rețete noi, foarte bune. Acum frământ bine aluatul. Pentru că trebuie să am un aluat compact pentru a împărți în două și pentru a întinde cele două foi, una de desubt, una deasupra. O rețetă pe care nu ați mai văzut-o pe YouTube niciodată. Așa am de gând să fac azi o rețetă creativă, o rețetă nouă-nouță pentru dumneavoastră, pe care am mâncat eu acasă la părinți. Deci acolo am mâncat prima dată. Acum frământ așa pe masa de lucru. La nevoie mai adaug făină. Prăjitură cu 2 foi, umplutură de gutuie și măr. Ceva probabil că n-ați mai făcut așa, ceva nou pentru dumneavoastră. O să trebuiască să mai pun încă puțin pentru că este încă moale, deci mai trebuie făină, da? Este moale și mai trebuie să pun puțină, nu multă. Așa, cât cuprinde, punem, nu mai mult. Aluatul știe când nu mai vrea făină. Încă 2 linguri în plus, cam 140, așa ceva. Depinde de mărimea gălbenușului. Aluatul este gata, așa arată aluatul meu. Este un aluat foarte bun. Deci nu știu dacă cunoașteți, dacă nu, acesta este numărul 1, după părerea mea. O să-l împart în 2 părți. Încerc să le fac egale, deși le fac la ochi, dumneavoastră puteți să le cântăriți. Dacă doriți să le cântăriți. O să pun o bilă deoparte și acum o întind. Bineînțeles că trebuie să ne ajutăm de făină pentru a întinde o foaie foarte bine. Așa de mărimea tăvii mele, 35 pe 25 de centimetri. Întind prima foaie. Uitați aici cât de bine se întinde acest mega aluat. Deci fără nicio problemă se întinde extraordinar de bine. Este o rețetă de mare lux. Rețete din Banat care cred eu sunt bune. Nu numai să ne lăudăm. Cred că da, așa și este. Foarte puțină făină pe deasupra foii. Voi pune direct în tavă, tafetată, cu hârtie de coop, bineînțeles. Și o să dau lungimea tăvii. Încerc să fac exact cât trebuie. Nu știu dacă și reușesc. Sper să reușesc să dau mărimea tăvii mele. Așa rulez pe sucitor și voi pune în tavă direct. Bineînțeles că scutur făina din exces, bineînțeles. Și voi rula până la cap. Acum o voi aranja pe toată suprafața
O prăjitură pentru sărbători și de zi de zi. Deci o prăjitură pentru orice ocazie. Nu are limită câtă bunătate are în ea. Deci urmăriți rețete culinare cu Miha să vedeți câte feluri de foi am. Aproape 600 de rețete am pe YouTube. Deci arată foarte bine. Ați văzut, am întins-o așa, deci nu este nicio problemă. O să o înțep puțin cu furculiță. Din loc în loc, așa, nu prea mult. De câteva ori. Așa, înțepată cu o furculiță. Acum urmează partea cea mai interesantă. O să rad merele. Am un bol mare și am cele două gutui mari pe care le-am tăiat, le-am curățat, le-am spălat și așa mai departe. Le voi da pe răzătoare mare. O să fac așa până le termin pe toate de ras. Gutuile se rad mai greu deoarece sunt puțin mai tare decât merele, dar nu este nicio problemă. Avem nevoie de această compoziție de gutui și mere. Și cu altă ocazie o să vă arăt și altfel de rețete delicioase, la fel de bune. Acum, pentru că am ras gutuile, așa, gutuia, vedeți, e perfectă, perfectă. Acum o să ras și mărul, pentru că le voi stoarce. Imediat am terminat. Să vedeți bunătate ce n-ați mai văzut. Am terminat de ras merele și gutuile. Asta este cantitatea. Nu le-am cântărit, deci faceți la ochi. Eu fac la ochi de obicei, ca în familie. 4 mere, 2 gutui mari. Deci așa este compoziția. Mere plus gutui. Voi stoarce și voi pune în alt bol. Le voi amesteca pe ambele împreună. Vedeți că și-a lăsat foarte mult suc. Sunt niște mere zemoase. Dar nu avem nevoie de această zeamă de la mere și gutui. Doar de pulpă. A rămas sucul, îl voi da deoparte. Avem merele, gutuile așa foarte bine stoarse de zeamă, ok? Acum, aici avem 2 albușuri de ou, peste care o să adaug puțină sare. Un praf de sare. Și cu mixerul o să bat aceste albușuri bezea tare. Bat prima dată bezea. 2 albușuri, da? Una cu 130-140 de grame de zahăr pe care îl punem așa în ploaie și amestecăm bezeaua. Până fac o bezea frumoasă, tare. După ce am bătut această bezea tare, da? Se vede că este tare, ok? Acum o să pun aici 130 de grame de unt. Punem în bezeaua aceasta tare acest unt și voi amesteca untul cu bezeaua împreună la viteză mică până când omogenizez cele două. Acum urmează altă parte. Am aici bicarbonat de sodiu, o linguriță, unde voi pune cam jumătate din lămâie mică, deci zeamă de lămâie peste bicarbonat. Voi amesteca așa spumă și voi pune peste bezea. Așa. Pur și simplu turnăm aici peste această minunată bezea cu unt. Acum o să pun făină. Aici am 130-140 cam așa de făină albă. Nu este mult, dar aceasta trebuie să o punem. Pun toată făina peste bezea și restul și voi amesteca la viteză foarte mică. Până aici avem deja o cremă densă. Acum o să adaug 100-120 de mililitri de lapte rece. Pun peste laptele și voi amesteca foarte încet și aceste componente, la viteză mică, bineînțeles. Și aceasta este compoziția. Aici, peste această compoziție, așa trebuie să arate, da? Să fie nici prea groasă, nici prea subțire. O să pun aceste mere plus gutui peste această compoziție. Absolut toate împreună. Și, bineînțeles, voi amesteca așa până când incorporez toate merele și gutuile în această compoziție de bezea.
Foarte bine trebuie amestecat. Așa lejer, nu trebuie forțat, da, lejer, lejer, lejer. Aceasta este umplutura mea delicioasă. Prima dată o să încing cuptorul la 180 de grade Celsius. Așa arată compoziția mea cu mere și gutui. Trebuia să pun într-un bol mai mare, dar cred că este bine și aici, că nu este plin bolul. Suficiente mere, nu le-am cântărit. 4 mere, 2 gutui mari. Așa am pus eu. Așa am făcut eu. Asta am avut, asta am pus. Așa m-am gândit să pun. De obicei, această rețetă o fac la ochi, așa. Pur și simplu, cum am învățat eu acasă. Din copilărie. Încercați rețeta cu mare plăcere. Dacă aveți gusturile mele, bineînțeles. Acum, partea cea mai bună, urmează să iau această foaie, să torn această compoziție exact aici. Așa cum este, tot împreună. Fără să punem griș, trebuie să vă arăt consistența. Vă rog frumos să vedeți aici consistența. Consistența merelor cu bezea, da? Așa groasă și foarte bună, delicioasă. Așez foarte bine compoziția în tavă peste prima foaie și voi nivela peste tot uniform. Așa arată umplutura peste prima foaie. Acum, bineînțeles că o să trec să întind și a doua foaie, tot așa, cu făină. Până se încinge cuptorul, întind numai bine această foaie. O voi aduna și o voi pune în tavă. Este atât de fragedă, efectiv, se topește în gură, nu alta. O să pun așa, pe lungime, și acum pun foaia. Încerc să o pun de la până la margine, da? Să fie bine, bine pusă. Așa, perfect. Acum o voi așeza peste tot, să fie uniformă, să avem foaie peste tot, pe toată suprafața. Surplusul îl băgăm în interior. Nu este nicio problemă asta. Împingem așa frumos spre interior. Nu o să punem ou bătut sau ce știu eu ce pe deasupra, așa va rămâne clasic și naturală. Întind și această parte, o bag în interior și aceasta este prăjiturica mea de astăzi. Apăs foarte puțin, foarte tare, pentru a sigila cât de cât marginile. N-am pus griș, n-am pus nimic, da? Ați văzut. Acum înțep din nou cu furculița pe suprafață și bag furculița până în capătul foii de desubt. O să facem mai multe găurele de această dată pentru a pătrunde merele din interior și a se coace peste tot foarte bine. Și pentru aspect, bineînțeles, și aspectul este foarte important. Cam atât. Asta este tot. Așa arată foaia mea de astăzi. Prăjitura mea super delicioasă. Rămâneți cu Miha aproape să vedeți ce urmează. O pun la cuptor, o să vă spun și cât stă la cuptor. La 180. Uitați aici cât de bine arată această prăjitură. Uitați aici. Ce minunăție avem noi aici. Bunătate rară. O să las foarte puțin la răcit, pentru că nu o să pot să o tai așa fierbinte cum este nici într-un caz. O să mai aștept câteva minuțele. O să pun și zahăr pudră peste, o voi pune pe acest fund și o să avem o prăjitură de zile mari. Deci este o prăjitură cu o cremă, se coace toată odată, deci este genială. Am pus și puțin zahăr și trebuie să vedeți această minunată prăjiturică. Dar în mod normal trebuie să se răcească foarte bine. Pentru că acum este prea caldă, prea fragedă și mai bine o lăsați atât cât este nevoie. O să pun și pe asta. Deci o pun asta așa, să vedeți cum arată interiorul prăjiturii. Așa arată și interiorul. Și este foarte, foarte bine coaptă. Așa arată interiorul acestei minunății. Deci, mere, gutui și bezea. Deci este foarte important să respectați ingredientele și rețeta. Sunteți invitați să o preparați
Și dacă v-a plăcut rețetele mele, abonați-vă pe YouTube, rețete culinare cu Miha. Abonați-vă pe TikTok, abonați-vă pe Instagram, înscrieți-vă în comunitatea miha.de. Așa arată prăjitura, este grozavă și sunteți invitați să o preparați. Mulțumesc frumos că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, toate cele bune, la revedere! Vă pupă Miha!